Bună seara și bine ne-am reîntâlnit la emisiunea noastră dedicată celor care iubesc câinii, despre oameni și câini. Despre oameni și câini din această săptămână o să vă arate cam ce s-a mai întâmplat la noi în județ și nu numai, în materie chinologică, să-i spunem așa. O să începem cu material filmat cu o domnișoară, Claudia Mihu, care este un voluntar al adăpostului de la Sfântul Halm. În același timp este voluntară și a participat și cu noi la emisiunea noastră. Ne-a ajutat foarte mult, îi mulțumim și trebuie să arătăm cam ce s-a mai întâmplat la adăpostul din Sfântul Halm. Cu ocazia asta trebuie să ne și lăudăm că am început să exportăm căței. Asta puțin spus așa, în ghilimele exportăm, pentru că sunt oameni care iubesc animalele peste tot în lume și apreciază faptul că noi, românii, avem niște căței de treabă, să spun așa, frumoși, drăgălași și pot deveni un bun prieten. Astăzi, la rubrica despre adopție, o avem alături de noi pe Claudia Mihu. Claudia Mihu, care e voluntar la adăpostul din Sfântul Halm, nu? Da. Și săptămâna asta am văzut în ziare că în România se promovează foarte mult adopțiile internaționale. Ce ne poți spune despre adopții internaționale? Adică dacă avem un cățel, cum îl putem da spre adopție în altă țară? Păi prima oară ar trebui să găsim un adoptator în altă țară și neapărat ca persoana... Cum îl găsim? Păi eu i-am găsit pe internet și toate sursele sunt sigure. Adică ori colaborez cu prieteni de persoane care au mai trimis și care cunosc anumite persoane și știu că au grijă de ele și că nu-și bat joc. Și în primul rând trebuie să verificăm adoptatorul. Nu putem da câinele oricui. Chiar dacă pleacă dincolo, trebuie verificat condițiile în care stă, cine îl va ține, persoana respectivă cât este de serioasă. Deci nu putem să dăm doar ca să fie dat. Trebuie verificată sursa. Următorul pas? Următorul pas ar fi cățelul trebuie să fie vaccinat, trebuie făcut vaccinul antirabic sau cel polivalent, trebuie deparazitat intern, extern, trebuie să-i se facă pașaport, trebuie să-i se pună microchip. Pașaport, la fel ca la oameni, un pașaport în care conține fotografie, serie, număr. Da, în pașaport este trecut toate datele câinelui, poză, inclusiv numărul microchipului. După ce a făcut vaccinul, câinele trebuie să stea 21 de zile în carantină. Trebuie să așteptăm 21 de zile, de-abia după 21 de zile el poate pleca, după ce a făcut vaccinul. Și carantina asta ce înseamnă? Sau ce se întâmplă în perioada asta? Nu se întâmplă nimic. Câinele nu trebuie să iasă din țară în perioada asta de 21 de zile. Trebuie să așteptăm 21 de zile după vaccin. Și apoi mergem iarăși cu câinele înainte să plece la un control care îl face medicul veterinar, îl verifică totul este în regulă și pune ștampila, data la care a fost verificat. Iar apoi, după ce toate acestea sunt gata, trebuie ca și pașaportul să fie vizat de Direcția Sanitar-Veterinară și să primească un număr de pașaport, o serie. După ce a primit acea serie și a fost verificat, câinele este pregătit să plece. Păi asta nu e atât de greu, dar totuși ar trebui să adoptăm și noi, cei din România, nu? Apropo de adopțiile care s-au mai întâmplat la adăpostul din Sfântul Halm, ce s-a mai întâmplat la Sfântul Halm? Că trebuie și noi, românii, să adoptăm. Da, au mai fost adoptați cățeluși de la Sfântul Halm. Chiar o doamnă, printr-o prietenă, i-a găsit stăpân la o cățelușă de acolo, un pui de vreo 3 luni, care acum deja de o săptămână este noua ei casă. Inclusiv alți 2 cățeluși sunt la cineva care așteaptă și ei să plece dincolo. Și Cam câți câini sau căței se adoptă pe săptămână? cred că vreo 3-4. Asta în cel mai bun caz. Sunt și cazuri în care nu sunt adoptați deloc, ceea ce este foarte rău. Mi se pare că adoptă lumea mai mult de dincolo decât de la noi de aici. Trebuie să tragem un semnal de alarmă, nu? Pentru că decât să-ți iei un câine de rasă și să nu te ocupi, să-l duci în expoziții, să nu te ocupi de el, să-l dresezi, să aibă, să spun așa, în maximul atenției tale rasa, mai bine ții un câine din adăpost, nu? Bine, mergi și adopți. Dacă îl ții numai pentru paza curții sau vrei să... Da, sunt foarte mulți oameni care au curte, care poate vor un câine de pază și sunt sigură că oricare cățel din adăpost ar fi un bun companion. Claudia este o bună colaboratoare a noastră a emisiunii despre oameni și câini, pentru că ea este un voluntar foarte activ în ultimul an, jumătate, 2 ani. De cât timp?
Din primăvara anului acesta. Ești voluntar la adăpostul din Sfântul Halm și acolo ai văzut cu ce se confruntă căței, cu nevoile lor, cu ce... Foarte multe. Și ce ar trebui să facem noi ca un simplu om? Bă, am 5 lei în plus. Cum pot să ajut căței aia din adăpost? Păi, în primul rând, consider că orice ban contează, chiar și un leu contează, pentru că dacă ne strângem cât mai mult, cu siguranță vom putea să cumpărăm mâncare. Trebuie să ținem cont că vine iarna, vine o perioadă în care va fi foarte frig, căței au nevoie de hrană, deoarece hrana iarna întotdeauna este mai puțină, au nevoie de cuști, au nevoie de paie cel puțin, sau orice lucruri care, de exemplu, nu mai sunt folositoare nouă, orice putem să donăm. Care i-ar ajuta. Îi ajută. Și apropo de adăpostul din Sfântul Halm, câți căței mai sunt acum acolo? Păi, vreo 600 la cel privat și vreo 120 la cel al primăriei, al Consiliului. Deci, oameni buni, dacă vă uitați la emisiunea asta, trebuie neapărat să căutați o pagină de Facebook, am văzut Adopții Câini Hunedoara și orice alt contact care specifică și există sursă clară că are legătură cu adăposturile, nu? Că și pe pagina ta personală tu ai muncit, să spunem așa, ai share-uit, ai... Am share-uit toate paginile posibile de voluntariat, inclusiv cea cu Adopții Câini Hunedoara, și vă așteptăm acolo. Acolo veți vedea și date de contact, unde ne puteți contacta și... Orice mic ajutor. Chiar am înțeles că un prieten de-al nostru, Mircea, a donat 10 saci de mâncare. S-au bucurat căței de ei. El are o pizzerie și din resturi, asta a fost un exemplu foarte fain, că sunt multe restaurante în Deva, sunt multe pizzerii care resturile ar putea să le doneze la adăpost, nu? Da, cu siguranță ar putea să le doneze, adică orice contează, chiar dacă sunt resturi, chiar dacă este mâncare și căței o mănâncă. Și da, domnul a răspuns apelului nostru când am fost la emisiune cu căței spre adopție și a venit și a adus 10 saci de mâncare de bobițe pentru câini la adăpost. Trebuie să spunem că în emisiunea Cea mai bună dimineață, da? Unde Claudia ai fost invitată, ai adus căței spre adopție, unul s-a și adoptat atunci, nu? Adoptat în... Cățelul l-am văzut în poze, a crescut, este frumos, foarte, foarte bine face, are casa lui, are cine să aibă grijă de el, e un cățel fericit acum. Vorbind despre fapte bune, am înțeles că zilele astea chiar o să duci un cățel dincolo, nu? În Germania. Cum te-ai gândit tu? Cum ai făcut să trimiți un cățel? De unde e cățelul? Sunt o groază de întrebări care acum sper să ne spui tu. El este un cățel de la mine de la bloc, are în jur de 7 ani și eu aveam 3 căței la bloc și m-am gândit să-i promovez pe internet, pe pagina mea personală de Facebook, le-am făcut poze și am postat acolo în vară, deci de-abia cam 6 luni a durat. La unul le-am găsit la o lună după ce am pus pozele și la al doilea, care este prietenul lui și care merge în același loc, unde a fost și primul, i-am găsit acum de curând. De o lună am început pregătirile, iar acum zilele acestea este pregătit. Am terminat cu toată documentația, toate vaccinele, totul este ok și este pregătit să plece. Și gata, emigrează în Germania. Da, emigrează în Germania și este o sursă verificată. Eu am primit poze cu celălalt cățel și primesc în continuare și sunt sigură că totul va fi bine. Și următorul pas, care ar fi? Că noi avem rubrica despre adopții, dar următorul pas, ce ar trebui să facem noi? Să ajutăm cumva mișcarea asta de ocrotire a animalelor, pentru că asta este, prin adopție îl ocrotești, nu-l mai lași într-un... Ce ar trebui să facem? Păi eu cred că ar trebui să promovăm foarte mult adopțiile și să facem cât mai multe poze, deoarece poate pe anumite persoane impresionează când văd anumiți căței, mai ales dacă sunt puiuți, mai ales că, da, nu știu, eu cred că i-ar impresiona să vadă cum condițiile în care stau și poate ar dori să-i ajute, poate chiar să voluntarieze la un adăpost. Să muncească. Da, orice, deci orice se poate face, nimeni nu cere imposibilul, deci oricine poate să facă orice vrea și atât cât poate. Deci nu este o anumită vin numai dacă o anumită condiționare. Fiecare face cât poate și ce dorește. Contează. Pufi. El e Pufi și un cățel găsit pe stradă. Și e prietenul meu cel mai bun și dă din codiță de câte ori mă vede. Deci stăpânii n-au mai vrut. De acum e prietenul meu și lui Pufi.
Vino la adăpostul de câini și există șanse mari să-ți găsești aici cel mai bun prieten care te va iubi necondiționat, îți va lina durerea în momentele grele ale vieții, îți va însenina fiecare zi și va fi alături de tine atunci când vei rămâne singur. Salvează o viață, adoptă un câine. Hrana lor costă doar 50 de lei pe lună. Adoptă și tu un cățel și nu îi lăsa să moară. La invitația prietenilor noștri de la Clubul Național de Dresaj, în special al lui Vili Land și al Iuliei Lazar, am fost la Cluj. La Cluj s-a deschis un teren dedicat, bineînțeles, oamenilor și câinilor care vor să facă sport împreună. O să vorbim despre acest teren și în special despre agility, un sport în care omul și câinele se potrivesc de minune. O să vedeți cum putem face mișcare, distrându-ne în același timp și dresând cățelul la rubrica despre dresaj. La rubrica despre dresaj o să vorbim de agility de data aceasta și o să vorbim cu un instructor canin care a executat un număr destul de frumos. Cu siguranță o să vină și la noi la Deva când se va deschide terenul de joacă și dresaj din Deva. E bine, trebuie să vedem ce am văzut noi acolo, pentru că au fost foarte mulți câini, au fost mulți căței care au făcut sport alături de stăpânii lor, în același timp ne-au delectat privirile. O avem alături de noi pe Bernadette, care să ne spună mai multe despre agility. Ce înseamnă sportul agility? Sportul agility înseamnă multă distracție împreună cu căței noștri. Sunt niște obstacole care trebuie să executăm cu căței într-o anumită ordine. Agility este un sport în care facem alături cu căței noștri un sport, deci teoretic și ei fac sport. Trebuie să execute niște obstacole care ar fi sărituri, palisadă, balansoar, slalomul, tunelul, săritura în lungime. Într-o anumită ordine se fac. Într-un traseu stabilim noi sau dacă mergem la o competiție, la un concurs, arbitru face traseul pe care noi, teoretic, noi nu știm și nici cățelul nu știe traseul respectiv, atunci o să facem cunoștință cu traseul. Dar sunt cam aceleași obstacole. Da, aceleași obstacole. Sunt numai că puse în altă ordine, în alte combinații. Contează cât de corect și cât... Contează cât de corect execută și cât de rapid execută comenzile. De exemplu, sunt obstacole cu zonă. Aia înseamnă că avem la urcare și la coborâre, să zicem la pod, avem o zonă care e vopsită cu altă culoare, are altă culoare și câinele când urcă și când coboară trebuie să atingă zona respectivă, altfel se depunctează. La fel și la palisadă și la balansoar. Acest sport e diferit față de alte sporturi pentru că teoretic facem și noi sport și căței și ne distrăm foarte mult. Alergăm împreună, ne gândim cum să fie mai ușor executat. Care e cel mai greu obstacol? Cel mai greu obstacol ar fi slalomul. Slalomul, care necesită multă răbdare. Cum îl putem învăța să facă slalom? Slalomul se poate învăța, sunt mai multe metode de învățat. Putem învăța și când arătăm, cu recompensă arătăm teoretic drumul pe care trebuie să parcurgă sau dacă noi avem, de exemplu, un slalom care se poate modifica și putem să facem un tunel. Deci vine un băț, vine un alt băț și practic se face un tunel între bețe în care numai trimitem câinele sau aruncăm în minge ca să treacă și cum avansează în timp și avansează și cățelul, apropiem bețele ca să se facă din ce în ce mai bine o linie. De ce recomanzi acest sport? Recomand acest sport pentru că e foarte distractiv și pentru că este o metodă foarte bună pentru a face o legătură strânsă și pozitivă între noi și căței noștri. Și teoretic faci sport și e distractiv și pentru căței și pentru noi, alergăm împreună, ne jucăm. Recomand acest sport pentru oricine, pentru
oameni cu orice fel de vârstă și pentru orice cățel. La rubrica de știri și evenimente kinologice, bineînțeles, avem două știri frumușele, să spunem așa, pentru că la Deva au fost aproximativ 50 de câini care ne pot salva viețile. După cum ne spunea prietenul nostru Willy Land în emisiunea trecută, aici a avut loc la Deva un stagiu de pregătire a câinilor de salvare. Câini care, în momente care nu ni le-am dori, ar putea să ne salveze viața. În același timp vreau să vă readuc și să vă readuc aminte și să vă rearăt cum arată un teren de agility din Cluj. Cu ocazia aceasta să sperăm că terenul din Deva va fi cât mai repede inaugurat. Să mergem acolo, să facem filmulețe și știri cât mai pe placul dumneavoastră. La Deva astăzi s-a desfășurat stagiul național de dresaj canin, toamna CDC 2013, cu 34 de participanți din toată țara, 4 lectori foarte buni, cei mai buni lectori din țară, lectori atestați, etologi atestați în România și cu 2 invitați speciali, care sunt la fel de buni. Stagiul a fost pe 6 module, de la psihologie canină, disciplină, clicker training, pază, apărare, utility, mondioring și salvare. Cei 4 lectori au fost Ionescu Liviu din Craiova, președintele Centrului de Educare Canină, organizație membră a Organizației Mondiale a Câinilor de Salvare, lector, etolog, antrenor de echipă națională. Al doilea lector a fost Bondar Alexandru, vicepreședintele Clubului de Dresaj Canin România, arbitru național pe 2 discipline. El este unul din etologii de seamă ai României. Al treilea lector a fost Roman Iosef din Satul Mare, președintele organizației Dog for Life, organizație specializată în terapia stată de animale, și el este etolog și lector de dresaj canin. Iar al 4-lea lector am fost eu sunt președintele Clubului de Dresaj Canin România. Eu am predat pentru prima dată în lume Aikido, principiile filozofice ale artei marțiale Aikido în dresajul canin. Invitații deosebiți pe care am avut sunt Pap Peter, președintele Comisiei Naționale de Instructori, și el este etolog, antrenor de echipă națională și lector de dresaj canin, și domnul Sena și Eugen, arbitru internațional de salvare și câini utilitari. El este președintele Asociației Salvatorilor Voluntari, asociație cu care săptămâna viitoare vom avea un stagiu de pregătire a oamenilor pentru salvare în cazuri extreme. Cum ți se pare ideea deschiderii unui astfel de loc pentru joaca cățeilor? Este un loc mult așteptat. Mulți proprietari de câini așteptau această schimbare la noi. Sunt mulți proprietari de câini în Cluj-Napoca care nu au unde să meargă cu cățelul lor să-și cheltuie energia, să îl poată să-l educe cum trebuie, să asculte mai bine de stăpân și sperăm ca
cât mai multă lume să vină să afle de acest loc și să vină aici. Cum ți se pare ideea deschiderii acestui loc de joacă pentru căței? Deci ideea este splendidă, până la urmă, nu este numai un loc de joacă, ci este un sport canin, care deja există de foarte mult timp în Europa și eu zic că o să fie un centru de întâlnire al tuturor iubitorilor și proprietarilor de câini care vor să se ocupe de câinii lor, până la urmă. Noi anul acesta am atestat 3 câini aici în Cluj, deci sunt din satul mare, așa, de terapie, cum ar veni și sunt foarte fericit că m-au chemat și la această deschidere să ajut eventual la ei, să-l susțin pe acești prieteni minunați de-ai mei și mă bucur că văd că realizează așa chiar acele scopuri terapeutice, deci Animal Assisted Therapy, așa, și este o chestie bună. Noi suntem primii din țară care am format acești câini acum de 13 ani și facem aceste atestări, examinări, dar nu numai, ci avem câini și în Constanța, și în Timișoara, zilnic sunt asemenea activități așa de terapie asistată cu animale și ne bucurăm că și în Cluj sunt oameni foarte sufletiști, chiar oameni foarte, foarte serioși care se ocupă de această temă. Mi se pare o treabă foarte bună, mai ales că nu aveam în Cluj așa ceva și îi formăm o echipă foarte faină, om-cățel, și ne putem dezvolta foarte bine amândouă părțile. Ce aturi are locul ăsta? Ești aproape de natură, aici este pădurea și ieșim din cotidian un pic. Câinele ne ține aproape de natură și el, cu nevoile lui, te încarcă pozitiv iară și locul acesta este superb, că poți să duci la extrem abilitățile lor de câini. Cântă sau nu cântă? Măcar când cânti la muzicuță, faci. Bono. Bună, șezi. Bra. Salut. Cum vi se pare faptul că s-a deschis un parc pentru joaca cățeilor? Foarte, foarte bine, pentru că chiar aveam nevoie de un asemenea parc pentru căței în Cluj și ar fi bine să fie mult mai multe, nu numai unul singur. Pentru că, este mai bine să fie supravegheați, să nu deranjăm pe nimeni, nici pe cei cu copii mici, nici pe nimeni. Așa. Cum ți se pare ideea deschiderii acestui loc de joacă pentru căței? O idee foarte bună, mă bucur că au luat inițiativa cei de la Pet Joy. Mai ales pentru câini care sunt foarte agitați, le place să se miște, e o idee foarte bună. Și nu numai pentru câini, e o idee bună pentru a întări relația între stăpân și câine și sper să meargă. Mă bucur, din câte am înțeles, e primul în Cluj, sperăm că o să aibă viitor. Mă numesc Nikita Alin și el e Ralph, un amstaff de 3 ani. El e foarte agitat, acum, cum se vede, e preocupat de altceva, nu îl interesează camera și microfonul, mai degrabă femelele și masculii care au trecut. Pentru el o să fie o idee foarte bună terenul ăsta, pentru că e foarte activ, îi place să alerge, să sară, să se bage peste tot, așa că o să fie o modalitate bună să-i consume energia. De ce te-ai gândit să deschizi un loc destinat pentru căței? Noi avem o pensiune de câini, avem foarte mulți oameni cu care intrăm în contact, proprietari de câini, și am aflat printre altele că ar vrea să iasă undeva și nu au spații neapărat în care să își plimbe câinii sau unde să alerge, să-și consume energia. Una din marile probleme pentru oameni e că au câini energici, stau în apartament și le trebuie un spațiu în care să facă ceva, să le dea de lucru câinilor. Și printre altele, noi știam de sporturi, vroiam și noi să practicăm și nici noi nu aveam unde și ne-am gândit să facem un teren de agility și nu numai. Noi este în continuă dezvoltare, este un teren de sporturi, o să încercăm să aducem și alte obstacole, alte
lucruri pentru alte sporturi, cum ar fi flyball sau weight pool sau altele, că sunt o grămadă. În străinătate e foarte dezvoltat, sunt în Ungaria câte un campionat pe săptămână cu foarte mulți membri și la noi, din păcate, nu prea există decât în București și Oradea, sunt niște cluburi care concurează între ei. Și vrem să aducem sportul ăsta în România și celelalte sporturi să aibă oamenii o activitate cu câinii lor, să nu rămână doar un câine de companie pe care îl țin acasă. Astăzi am avut deschiderea terenului de agility și terenului sportiv și au fost în medie aproximativ 200 de oameni și 100 de câini. Ne-am distrat împreună, sper că toată lumea s-a simțit bine, am avut vreme bună, totul a fost ok. Au fost concursuri pentru căței cu premii, au fost demonstrații de sporturi, de dresaj, de obediență, câini de terapie, asociațiile de protecție animalelor au venit cu căței aici și cu bannere și au încercat să promoveze și ei ceea ce fac. Și eu zic că a fost un mod în care să ne simțim bine toți proprietarii de animale, că până la urmă trebuie să ne cunoaștem și să facem ceva împreună, că avem această pasiune. La rubrica despre rasă o să vorbim despre o rasă foarte mediatizată, datorită filmelor care s-au făcut pe baza acestor câini frumoși, mai exact Akita Inu. Vă aduceți aminte de filmul Hachi? Ei bine, el a făcut ca această rasă să explodeze, să fie mult mai mediatizată și apreciată. Dar în același timp trebuie să avem atenție la ce ne spune Daniel Bejan, prietenul nostru, un medic veterinar și crescător de Akita Inu, ce ne spune despre această rasă, ce ne spune și ce ne îndrumă să facem dacă iubim câinii și vrem să avem un Ferrari, după cum spunea el, al câinilor. Ei bine, urmează să vedem un material despre rase cu Akita Inu. Astăzi, la rubrica despre rase, l-avem invitat pe Daniel Bejan, un mare iubitor de pasionat căței. De căței și, da, și medic veterinar pe deasupra. Și ție îți plac în mod special Akita Inu, nu? Da, mai mult decât că îmi plac, îi iubesc enorm și fac parte din viața mea deja de foarte mult timp. Așa este. Sunt posesorul a doi căței, un mascul și o femelă de Akita Inu sau Akita japonez. Ce ne poți spune despre Akita Inu, așa, o poveste? De unde se trag ei? De unde, că sunt așa foarte frumos? Exotic. Da, da, într-adevăr, este o rasă japoneză, o rasă încadrată în grupa 5, grupa câinilor nordici. Este cea mai mare rasă Spitz a Japoniei și chiar cea mai mare rasă nativă din Japonia. Tosa Inu mai este altă rasă japoneză care însă nu este nativă de acolo. Istoria acestei rase este foarte, foarte controversată, cu foarte multe schimbări, multe lucruri triste, multe lucruri bune. Această rasă, în primul rând, a fost creată pentru vânătoare de japonezi. De aceea și purta numele de Matagi Inu, adică câinele de vânătoare. Era folosită la vânătoarea de urși, cerbi, mă rog, vânat mare în acea regiune, cu agricultura ei stând foarte prost. Ulterior, această rasă a fost folosită și pentru pază. Datorită anumitor probleme sociopolitice ale zonei respective, a trebuit să devină și un câine de pază, s-a ameliorat puțin, el au mai folosit tot felul de alte rase pentru a ameliora acea rasă de vânătoare. După o altă perioadă de timp, din păcate, rasa a intrat într-un con de umbră, din păcate, fiind folosită foarte des la bătăile cu câini. Acea perioadă iarăși a fost o perioadă în care a fost metisat destul de intens cu alte rase, chiar alte rase aduse din Europa pentru a fi cât mai viguroși și cât mai puternici în ringul de luptă. Ulterior s-a dorit iarăși o reîntoarcere la vechile origini, astfel încât în anul 1931 a fost declarat monument național al Japoniei. Cu greu s-au găsit câteva exemplare în acele zone de munte departe în satele din Japonia, astfel încât să se ajungă la ceea ce a fost rasa cu mulți ani înainte. Ulterior, luptele de câini au fost întrerupte. După al doilea război mondial, o perioadă foarte grea pentru această rasă, fiind iarăși pe cale de dispariție, deci tot a fost cu suișuri și coborâșuri, din păcate, populația aceasta. Americanii au dus foarte mulți câini din acele generații metisate cu ei în America.
ulterior din acea populație creându-se acea rasă numită Akita american, care este mult mai corpulent și mult mai american tot puternic. mai mare. Exact, mai cu steroizi. Exact. Japonezii însă și-au dorit să se reîntoarcă la origini, să se reîntoarcă la acel câine spiț mai... Apropo de americani, industria cinematografiei a avut un mare succes cu o preluare. Da, cu Hachi. Hachi cred că este cel mai celebru Akita Inu. A existat în realitate, el într-adevăr și-a așteptat stăpânul aproximativ 10 ani la aceeași oră într-o gară din Japonia. Ceea ce l-a făcut foarte celebru, chiar în timpul vieții sale. Putem spune că Akita Inu e cel mai fidel dintre cei mai fideli prieteni? Nu, este un câine ca toți câinii, eu nu fac diferență. Într-adevăr, este o rasă fidelă, este o rasă care este foarte apropiată de stăpâni, însă consider majoritatea raselor fiind așa și iarăși depinde foarte mult de individ, de relația care o are cu stăpânul și nu este neapărat ceva specific rasei. Să ne întoarcem la Japonia, care l-a declarat monument național. Exact. S-au înființat foarte multe societăți de protejare a acestei rase și încet, în ultimii zeci de ani s-a ajuns din nou la această rasă care oarecum se aseamănă cu acel Akita ancestral. Care a început această frumoasă poveste. O rase care spui că dăinuie din medieval, chiar din preistorie. S-au găsit primele oase cu foarte mulți ani înainte de Hristos. Și de statuia din fața gării? Îl reprezintă pe Hachiko, acel cățel celebru, care și-a așteptat stăpânul. Din păcate, cum ai spus și tu, acest film american este preluarea unui alt film japonez după faptele reale, însă ce s-a observat a adus foarte multe deservicii acestei rase. Odată cu popularizarea filmului, ca orice alt film, gen 101 Dalmațieni, multă lume și-a dorit să aibă un câine ca și Hachiko. Din păcate, în film este prezentată o poveste mai siropoasă, mai romanțată puțin decât în realitate și astfel și la Akita a crescut numărul de abandonuri, fiindcă nu au fost ce și-au dorit. Anumiți proprietari nu s-au interesat de rasă prea mult. Și chiar să aplice ce trebuie fiind o rasă nordică, exact, să vorbim și de personalitate puțin, este un cățel foarte independent, foarte inteligent, dar foarte independent. Chiar nu se recomandă unor persoane care nu au experiență cu câini sau ca și primă rasă. Trebuie să știi să te impui în fața unui astfel de cățel, mai ales având și statura impunătoare, îl vezi calm, dar în următoarea secundă poate deveni foarte pornit pe orice, mai ales pe animale. Deci cu câinii există o agresivitate. Apropo de înălțime, ne poți spune cam ce ar trebui să vedem noi caracteristicile rasei din punct de vedere, dacă ar fi să-l arbitrăm acum pe cățelul tău? Deci ca și înălțime, în greabăn, la mascul este undeva la un 67 de centimetri, plus minus 3 cm, iar la femele un 61 de centimetri, tot așa cu un plus minus de toleranță de 3 centimetri. Saki este undeva la un 66 de centimetri, iar Cio la 60, cu măsurătorile făcute de noi. Ce mai vreau să spun pe lângă aceasta, ca și greutate, ajung undeva la un 35, 32, 37 de kilograme, ca și adulți. Dezvoltarea se face destul de lent, pentru fiind și o rasă de talie mai mare, astfel încât maturitatea o ajung undeva pe la 3 ani jumate, chiar 4 ani, când sunt în deplinătatea formării structurale. Ca și culori la Akita, la noi ați văzut doar varianta roșcată, însă mai există Akita tigrat, mai există Akita alb și Akita cu culoarea susanului, care este foarte rar. Prefer roșcatul și deocamdată doar roșcați am în canisa mea, fiind doar o canisă de familie, o mică canisă de familie, am doar un mascul și o femelă. Ăsta e începutul și nu ne grăbim, însă vrem ușor să ne dezvoltăm și chiar am observat că în zonă mai apar căței de valoare chinologică foarte bună pentru această rasă. Asta înseamnă că povestea lor a mers mai departe și... Așa e. Să încercăm să facem un mic cuib aici de Akita. Mi-ai spus de caracteristici. Ce îmi place și ce-ți atrage în primul rând e coada, cum e ținută coada, cum e ținută urechile. Exact. Aceasta este tipic raselor de tip spiț. Urechile triunghiulare, ținute în sus, erecte, și coada făcută
covrig pe spate. Asta pentru japonezi denotă mândria și siguranța în sine a animalului. Ce ne mai poți spune de durata lor de viață, de comportamentul lor în familie, să spun așa? Cu familia sunt foarte prietenoși și foarte drăgăstoși, însă nu sunt o rasă care să te sufoce cu dragostea lor. De asemenea, cu străinii sunt destul de reticenți. Acum depinde foarte mult și de sociabilizarea lor. Ați văzut, pe voi au sărit din prima clipă în care v-au văzut. Se poate să cunoască și faptul că Alin este un mare iubitor de câini, exact. Și asta a fost un plus cu siguranță. Cu alte animale, în schimb, tendința este să fie foarte agresive, tocmai din cauza că încearcă să domine și nu acceptă să fie dominați. Ei ce dresaj, ce predresaj, ce activități sportive sau activități care să îmbine... Deci, în momentul ăsta, această rasă este folosită mai mult ca și rasă de companie. De vânătoare nu prea mai folosește nimeni nici în Japonia, iar ca și utilități, da, mai există anumiți câini în poliția japoneză folosiți pentru acele scopuri. Am văzut, dar destul de puțini în show-uri de agility, în show-uri de trekking și diverse sporturi canine. Însă, iarăși, fiind o rasă mai specială și mai independentă, este destul de greu să-i faci sau să le oferi un dresaj foarte avansat. Însă, da, se recomandă un minim dresaj tocmai pentru a inhiba aceste tendințe de dominare și proprietarul trebuie să știe efectiv cum să-l domine și cum să-i citească fiecare mișcare. Daniel, dacă aș fi un cumpărător care vreau să-mi iau un cățel, să fac un cadou acum de sărbători, că tot vin sărbătorile. Dacă ai spus asta din start, te-aș refuza. Te-aș refuza, fiindcă un cățel făcut cadou nu am încredere că o să ajungă pe viitor pe mâini bune, mai ales vorbind de așa o personalitate puternică cum este un Akita. Însă, ce aș vrea să zic, cum am spus și mai înainte, obligatoriu este ca acel proprietar sau viitorul proprietar să fie o persoană foarte puternică, să-și cunoască cât mai multe înainte de a avea câinele despre această rasă, cam la ce timp liber se pretează, cam cât trebuie să petreacă cu el și aici trebuie. Și dacă stau în apartament, ei stau foarte cuminți în apartament, însă le trebuie câteva ore pe zi pentru exercițiu. De asemenea, este foarte important să cunoască comportamentul canin, deci clar nu este o rasă pentru începători, fiindcă pot deveni probleme foarte urâte și tocmai asta cred că a și creat această problemă a abandonurilor acestei rase. Și, bineînțeles, trebuie să-și permită și din punct de vedere financiar, fiind o rasă destul de sensibilă alimentar și să ajungem și la capitolul probleme de sănătate. Da, ei au ceva... Da. Fiind o rasă foarte consanguinizată, deci fiind exact cum ziceam, acea consanguinizare atunci, la început și ulterior, păstrându-se consanguinizările, s-au dezvoltat odată cu rasa și anumite probleme de sănătate legate de anumite boli autoimune, cum ar fi adenita sebacee, cum ar fi sindromul uveu dermatologic, chiar dermatitele atopice, niște probleme foarte urâte de sănătate, majoritatea legate de pielea lor. Bineînțeles, pe lângă acestea mai sunt și problemele tipice raselor de talie mare, displaziile de șold, displazia de cot, luxația de rotulă, entropionul la ochi. Toate astea, la ce vârstă să ne așteptăm că o să avem un prieten? Deci el până la ce vârstă poate să... Ca și medie de viață, undeva un 10-13 ani este speranța lor de viață. Acum, bătrânica mea care este în spate acolo într-un sarc se apropie de 13 ani, ceea ce mă face foarte bucuros că încă se menține destul de în formă, să zic așa. Dar ne asumăm un prieten undeva de la un 10-13 ani care să-l avem. Grijă. Exact. Și să fim alături de el la orice vârstă. De aceea spun, este o rasă pentru care trebuie acordată foarte, foarte multă atenție. Dentiția să fie în farfecă, adică incisivii superiori să vină peste cei inferiori, exact cum se vede și la Saki. Trufa de pigmentație neagră, cu excepția celor de culoare albă, la care poate fi și de culoarea ficatului. Ochii tipici migdalați, închiși la culoare, tipici japonezilor și raselor asiatice. Un stop bine delimitat,
Și, bineînțeles, urechile erecte care vin în continuarea capului. Piciorușele, exact cum se vede, trebuie să fie cât mai bine strânse lăbuțele, aproape ca de pisică, și cât mai drepte și paralele cu pământul. Ce se mai observă la Akita, tipic raselor nordice, părul acestora este format dintr-un strat de păr principal și subpăr, care este mult mai des și mai bogat. Acesta îi oferă protecție atât pentru frig, cât și pentru apă. Coada trebuie să fie cât mai bine încovrigată, astfel încât să dea o armonie bună și niște proporții elegante între cap și coadă. Uite, așa stă Saki în prezentare. Niște articulații în spate destul de deschise și un spate cât mai drept. Abdomenul, bineînțeles, trebuie să fie subt, obligatoriu oricărei rase, să nu existe monorhiz sau criptorhiz în această rasă. Saki e un cățel obișnuit cu prezentările și cu expozițiile. El fiind campion junior România, câștigător al mai multor trofee în țară și sperăm pe viitor să începem și expozițiile în străinătate. Bravo, Saki, bravo, puiuțul! Dar cel mai mult îi place să fie masat pe pieptuț și pupăcit. Aici avem pe Cio, fetița noastră de 2 ani jumătate, care acum este la primul cuib de puiuți. Este o mămică foarte bună și drăgăstoasă și foarte atașată de stăpânii ei, însă ea este puțin mai reticentă față de persoanele străine. Dar, iarăși, pe voi va iubi din primul moment. Și ne pârlim foarte tare acum. În 2 cuvinte la sfârșit, Akita Inu, spune-ne, pentru un om care vrea să-și ia un cățel, acum ai spus cum trebuie. Exact, cum mai fac o comparație așa cu anumiți prieteni câteodată, Akita Inu, Ferrari. Exact, deci e un câine de mult lux. scai putere, exact, un câine foarte, foarte dinamic. Îl stăpânești greu. Exact, îl stăpânești greu, cu un sânge foarte... Cheltuielile sunt mari, exact, dar îți oferă enorm de multe satisfacții, fiind așa de blajin cum este, sau îl mai compar cu o pisică mare. Foarte curat, foarte cu minte, latră foarte puțin și, iarăși, de mâncat mănâncă puțin, dar trebuie știu ce să-i se dea. Îți mulțumim, Daniel, și dorim Noi vă mulțumim succes. și vă mai așteptăm pe la noi. Cu siguranță o să venim, pentru că ne plac căței și mai ales tu ai niște căței extraordinari. Mulțumesc tare mult! Avem o rubrică cu căței funny. Trebuie să o vedeți, pentru că atunci când cățelul nostru stăteam alături de prietena mea în pat și ne uitam la televizor la emisiunea despre oameni și câini, bineînțeles, trebuie să-l vedeți cum a reacționat el. În cazul în care și cățelul dumneavoastră reacționează la fel sau face ceva mult mai haios sau haios pentru dumneavoastră și el în timpul ăla, filmați-l, postați-l pe pagina noastră de Facebook, Oameni și Câini se numește pagina noastră de Facebook, îl postați acolo și noi îl promovăm pe TV, îl facem star. Trebuie să vedeți filmulețul ce urmează, pentru că eu sper să vă înveselească clipele ce urmează. Ești de acord, Ami, cu dreșajul ăsta? La cine latri, Ami? Ami, zine la cine latri? Ami? Ami, la cine te uiți? Ami? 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 Hai hop sus! Hai să arătăm că și noi suntem dresați. Ce zici? Îți place ziua? Ami? Ami?
Ami, uite-te la mine. Ami, vine aici. Vine mai aici, mă. Zi-mi dacă îți place emisiunea. Îți place sau nu îți place? Mă, îți place emisiunea? Ami, zi, îți place emisiunea? Îți place mult de tot, așa-i? Ai învățat ceva? Hai, șezi? Șezi. Bravo! Bravo! Hop sus! Hai să hop sus! Bravo! De la televizor ai învățat, Ami! Ami! O, da! O, da! Dă o pupă, hai dă o pupă. Mai dă o pupă. Ami! Așa! Nu, fii atent. Dă cu lăbuța așa, știi tu? Hai, dă cu lăbuța. Dă cu lăbuța. Te mădărești acum. Așa, Ami. Da. Despre oameni și câini. Cam aceasta a fost emisiunea noastră. Nu uitați să ne dați like pe pagina noastră de Facebook, Oameni și Câini. Acolo puteți să postați filmulețe haioase, puteți să vă postați sugestiile și părerile dumneavoastră, comentarii chiar, care să ne facă să devenim mai buni, pentru că noi vrem o emisiune foarte complexă în materie de câini. Bineînțeles, kinologia este un areal foarte vast care ne oferă atât sport, atât delectarea timpului liber, chiar și salvare, după cum ați văzut. Poate fi cel mai bun prieten al nostru, nu e un clișeu, dacă îl educăm bine, dacă îl creștem bine și sănătos, dacă cu adevărat ne purtăm și noi ca un prieten bun. Nu uitați că în adăposturile din Hunedoara sunt peste 3000 de câini care au nevoie de ajutorul dumneavoastră. În loc să faceți un cadou de sărbători, un cățel care peste un an poate o să-l abandonați, mai bine mergeți și poate vedeți acolo ceva, un cățel drăgălaș, îl adoptați și o să vedeți că vă bucură la fel de mult ca orice altă ființă care vă iubește suprem. Credeți-mă! Despre oameni și câini, cam atât pe săptămâna asta. Ne vedem sâmbătă de la ora 19 pe Hunedoara TV.